Hei, eu sunt Maia și astăzi sunt la mine acasă și am primit de la bunica mea din partea tatălui meu, nu sunt la bunica mea unde fac eu videourile de obicei, e de la cealaltă bunică. Am primit două slime-uri, foarte drăguțe, să dau lumină. Da, auziți niște sunete pe care am primit și un mărțișor de la ea. Este verde, dacă puteți un pic observa, nu este altă culoare. Este verde. Este kiwi, în cutie de kiwi. Și acesta este fructul dragonului. Dacă punem aloc pe asta. Foarte drăguț. Este un pic lichid și lipicios. Acesta, rozul, este fructul dragonului. Este roz, nu este transparent. Acesta se cam rupe pentru, nu știu de ce, sincer să vă zic. Cred că acesta a stat fără capac câtva timp și s-a uscat pentru că s-a afară. Nu mă întrebați. Deci, da, nu este deloc moale. Bine, este moale. Are culoare foarte frumos. Culoare foarte frumos. Arată mai frumos în realitate decât așa. Așa parcă e transparent. În fine, da, deci se rupe foarte ușor. Da. Ca slime-ul făcut cu borax aproape, pentru că se face un pic mai ciudățel. În fine. Asta am arătat așa, în cutiuța lui și foarte drăguț. Like, vă rog, îmi plac. Dar prietena mea îmi dă like și asta e viața, să știți. Mie chiar îmi place să fac video și sper că vă plac și vouă. În fine, deci da, la unele am mai greșit titlul. Acesta este preferatul meu pentru că se întinde foarte mult și nu se rupe foarte greu. Nu se va zice. Da, bine, se rupe ușor, dar se întinde foarte mult. Este foarte cute. Și face sunete. Este transparent. Foarte transparent. Face bule. Sunt foarte talentată să fac bule cu slime. Dacă vreți să vă învăț, să veniți la adresa să vă dau un vreau să subscribe, vă rog, și sper că vă plac videourile mele. Să scrieți în comentarii dacă nu vă plac și să nu mai fac canal de YouTube, pentru că eu chiar pot să fac. Adică mai am canalul meu de YouTube și nu mai fac videouri. Da. Îmi place foarte mult. Acesta este preferatul meu din toate slime-urile. Nu e din toate slime-urile, am avut unele și mai drăguțe. Da. Nu pot să-l ating. Și da, sper că vă plac. Sper că v-a plăcut acest video. Cu voi din nou este Maia. Pa!